Salut și bine v-am găsit la un episod de Minecraft pe Skyblock. Episodul trecut a fost mai scurt deoarece am avut o problemă cu memoria telefonului. Am mai avut ceva videoclipuri filmate și da, n-am avut ocazie suficientă și s-a închis filmarea. Așa că am decis să facem acum un videoclip. Să pun 2 videoclipuri azi. Trebuia să merg acolo sus pentru că e portalul din End. Uite aici. Așa. Hai să trecem prin el, să vedem dacă e ceva în End. Ia. Ai o insulă. Deci e cam partea cealaltă. Stăm așa pe shift. Deci e bucată din castel. Acolo mai e ceva și cam atât. Mai e nimic. Restul ne întoarcem. Deoarece filmez acest videoclip imediat după celălalt, nu am ascultat nu m-am dat niciun comentariu, n-avea cum și să fac continuat. M-a dus în altă parte, cred. What? Ce fac? De ce m-a dat aici? M-a dat la o insulă după ăla mare. E să intrăm iarăși, să intrăm înapoi. Și cum e să intrăm înapoi, vedem. Poate înapoi. Nu, tot aici ne-a dat. Și unde joc acasă acum? A ceva bun la mine? Nu am prea. Hai, să mă arunc. Păi... Ca să nu rămân niciun episod fără să mor. Dar ne spawnează aici. E urât. Uite așa. Hai să mergem să ne facem... asta. Hai să ne facem un... ne luăm lemn. A fost o pauză aici în videoclip deoarece am tușit și după aceea se aude foarte urât pe filmare dacă tușesc și am zis să pun pauză. De așa. Să facem aici puțin lemn, cobblestone. Și mă gândesc ce să facem în episodul acesta. Pentru că nu prea avem ce în afară de casă și... Chiar nu știu. Hai să facem așa, să facem de asta.
facem bețe și ne facem și un topor. Pentru că pe insula aia avem niște lemn de tăiat, pe insula aia avem niște lemn și în episodul de azi m-am gândit să tăiem lemn. Pentru că nu prea avem, o să punem în cufăr lemnul. Să-l locuim aici, cred. Dar mai să-l tăiem pe ăsta. M-am speriat. Vezi că am căzut tot. De așa, și pe acolo. Trece foarte repede timpul. N-am făcut prea multe. De-abia a trecut deja 5 minute de când filmam. Și asta ce am făcut într-o videocluză. Nu știu cum să configurez la YouTube acolo, îmi cere ceva. Și nu dau seama cum să fac și nu pot să filmez mai mult de 15-10 minute. Și asta e urât. Foarte urât. Deci să mai luăm, uite cum avem niște lemn pe aici. Avem aici niște purași. E urât pentru că ăsta, dar tot ăsta, nu... A, dar să-ți bage pur și simplu, dar... Da, dacă vrei să-l sapi, cum ar să facem o fermă de ceva, nu merge, pentru că, nu știu, e altfel. Dar dacă îl spargi, după aceea o să meargă. Luăm tot lemnul, îl punem în cufăr. În cufăr nu se mai pierde maitrele. Și cred că pentru episodul următor o să adun eu câteva stecuri de piatră. Și o să mărim insula cealaltă cu vacile, să facem o fermă. Și presupun că o să dau... Cred că chiar de pe acum o să dau... să avem dificultatea... Cred că aici, la settings, la game, nu, da, uite aici, pe sus o să dăm pe normal, dificultatea, să vină moștri seara și tot fel de chestii. Așa, nu înțeleg de ce la început am vrut să avem pe Peaceful, uite, lemn, o grămadă de lemn. Și chiar o grămadă, 40 de lemn. Care nu pot să le iau. Uite, cad saplinguri, să le luăm. Sigur că un bloc mai sus, dacă ajungem acolo, nu cred că nu ajungem. Hai să facem cu lemn prelucrat. Și după aceea o să-l spargem. Să ajungem să luăm și pe acelea. Așa. Și cred că o să mai postez astăzi un videoclip de Minecraft cu cealaltă serie. La cât de mare a fost acest punct? Cred că facem un stack. Dacă mai e încă 2-3 rânduri de lemn, facem un stack, dar nu cred. Wow, mai e ceva. Fost mare rău locul ăsta. Și încă mai e. What the fuck, cât lemn. Suntem bogați în lemn. Făcut o grămadă de lemn. Și acum ar fi tare să cădem. Să cădem după insulă. Să ne face praf și să pierdem tot lemnul. Mamă. The fuck, câtă copac a fost. Parcă nu se vedea așa mare după partea cealaltă. Da. Mă, și mai are. What the fuck, facem mai mult un stack. O să cred. Băi, dacă facem
Saplinguri de așa ceva, băi, cât le facem. Și încă mai este. Mai un pic acolo, în vârf și gata, un lemn. Mamă, gata. S-a dus. Aveți 5 saplinguri. Aveți și niște cactus pe acolo. Multe chestii. Să cadă jos pe acolo și să luăm noi. Vedem că s-a spawnat mobi. Ceva zombie. Și acum să mergem înapoi. Avem un grămadă de lemn. Avem foarte mult lemn. Și mă gândesc acum să plantăm înapoi copacul. Spargem aici asta. Mosistonul și ăsta. Așa. Ăsta o să-l las spawnerul. Spargem și ăsta de lemn. Și să facem mai o parte scara. Ca să avem loc să mai punem un copac. Să facem mai așa. The fuck? S-au întors înapoi iepurii și au căzut. Amuzant. De așa. Nu, de ce am pus așa? Spargem. Mă, i-am pus. Nervează. Și ieșim fix acolo. Ieșim, ajunge fix acolo. Deci punem noi și gata. Hei, zombie! Mamă, dacă mă aruncă. În dificultatea pe normal. Și o să se spuneze. M-a speriat un pic. Am un grămadă de iteme. Hai să mergem să le punem un chest aici. De fix aici și o să trebuiască să spargem. Nu! Mamă! De așa, pentru că nu cred că o să pot să pun chestul peste asta. Să punem tot lemnul. Și saplingul astea. Au și au să luăm una. Vine la casă. Și dartul e foarte important. Hai să luăm nenul ăsta. Să punem aici. Alea avem gălbene, nu trebuie. Să vedem să plătăm un copac înapoi. Ar fi bune niște oase. Se pare că de la iepuri de oase. Parcă iepuri de oase. Hai să facem așa. Parcă iepuri de oase. Parcă și iepuri de oase, nu doar iepuri. Da, cred că e bine aici. Ajung să sparg, nu? De aici ajung.
Așa, o să crească, o să avem urmă de lemn. Am filmat deja 15 minute, vă mulțumesc mult. Nu uitați de comentariu. La revedere!